Binecuvântat să fie Domnul! Avem motive să-i mulțumim lui Dumnezeu, cel puțin că suntem sănătoși în după masa aceasta în casa lui Dumnezeu. Chiar dacă poți să spui că n-am atâta sănătate cât are altul, dar cel puțin ești în casa lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie Domnul! Și cântarea aceasta spune, versul 2 spune așa, pentru tot ce Tu îmi dai în marea Ta iubire, Doamne, vreau să-ți mulțumesc, căci mâna Ta mă ține, binecuvântat să fie El. Dacă ne ține cineva, acela este Dumnezeu, slăvit să fie El. Să recunoaștem lucrul acesta și să-i dăm slavă din toată inima. Amin. De binecuvântat sunt, Doamne, lângă Tine. Nimic nu am mai spus, nici mai de preț ca Tine. Câtă binecuvântare ai lăsat în viața mea, în belșug de îndurare ai cuprins ființa mea. Câtă binecuvântare ai lăsat în casa mea. Domnul meu cel bun și mare, mare bunătatea Ta. Câtă binecuvântare, câtă binecuvântare ai lăsat în viața mea. În belșug de îndurare ai cuprins ființa mea. Câtă binecuvântare ai lăsat în casa mea. Domnul meu cel bun și mare, mare bunătatea Ta. Pentru tot ce Tu îmi dai, în marea Ta iubire, Doamne, vreau să-ți mulțumesc, căci mâna Ta mă ține. Câtă binecuvântare ai lăsat în viața mea, în belșug de îndurare ai cuprins ființa mea. Câtă binecuvântare ai lăsat în casa mea. Domnul meu cel bun și mare, mare bunătatea Ta. Câtă binecuvântare ai lăsat în viața mea, în belșug de îndurare ai cuprins ființa mea. Câtă binecuvântare ai lăsat în casa mea. Domnul meu cel bun și mare, mare bunătatea Ta. Orice valuri au bătut în barca vieții mele, mi-ai fost sprijin, mi-ai fost scut în clipele grele.
Câtă binecuvântare ai lăsat în viața mea. În belșug de îndurare ai cuprins ființa mea. Câtă binecuvântare ai lăsat în casa mea. Domnul meu cel bun și mare, mare bunătatea ta. Haideți împreună să cântăm. Câtă binecuvântare ai lăsat în viața mea. În belșug de îndurare ai cuprins ființa mea. Câtă binecuvântare ai lăsat în casa mea. Domnul meu cel bun și mare, mare bunătatea ta. Domnul Iisus, câtă vreme era pe pământ, i-a vorbit despre un singur loc important. Și locul acela era împărăția cerurilor. Vorbește cântarea pe care vrem să o cântăm: de mic copil am auzit despre ceruri. Am auzit ceea ce ne-a spus mama, ce ne-a spus tata, ce ne-au povestit bunicii. Am auzit ce s-a predicat în biserici. Știm ceea ce Domnul ne-a vorbit. Dragi frați, surori și prieteni, haideți în seara aceasta să ne pregătim pentru împărăția cerurilor. Haideți să luptăm pentru cerul care stă la dispoziția noastră, atâta vreme cât mâinile Domnului nostru Iisus Hristos încă stau larg deschise pentru fiecare dintre noi să alegem calea care duce înspre cer și Domnul să ne ajute să ajungem în împărăția sa. Min copil am auzit despre ceruri, m-am îndoit întrebându-mă, e adevărat? Am auzit cât de minunat cerul va fi, un locaș pentru noi pregătit. Cerul, o ce loc minunat, cerul prin Iisus sunt salvat. O, ce mult doresc să ajung acolo, cerul să fiu pe veci în el, cerul ce fericire, în curând voi fi cu el. Cerul, o ce loc minunat, cerul prin Iisus sunt salvat. O, ce mult doresc să ajung acolo, cerul să fiu pe veci în el, cerul ce fericire, în curând voi fi cu el. Voi sosi la porțile de mărgăritar, pe Iisus față-n față-l voi vedea. Privind în ochii lui să-i spun o cât te iubesc, cu blândețe-mi va șopti, bine ai venit. Cerul, o ce loc minunat, cerul prin Iisus sunt salvat. O, ce mult doresc să ajung acolo, cerul să fiu pe veci în el, cerul ce fericire,
voi fi cu El. Cerul, o ce loc minunat, cerul, prin Iisus sunt salvat. O, ce mult doresc să ajung acolo, cerul să fiu pe veci în El, cerul, ce fericire, în curând voi fi cu El. Amin. Auzi de atâta vreme la ușa ta bătând o voce așa de dulce, un glas așa de sfânt. Tu știi ce te apasă, povara de păcat, la crucea lui o lasă, vei fi eliberat. E Iisus, Salvatorul, îți ia povara grea. Azi e Mântuitorul, primește grația. E Iisus, Salvatorul, îți ia povara grea. Azi e Mântuitorul, primește grația. Ne-ntârzia deschide-i și dacă ai amâna, vei vrea, dar nu va bate nici când la ușa ta. El îți oferă darul salvării pentru veci. Tu poți primi azi harul sau să-l respingi să alegi. E Iisus, Salvatorul, îți ia povara grea. Azi e Mântuitorul, primește grația. E Iisus, Salvatorul, îți ia povara grea. Azi e Mântuitorul, primește grația. Auzi de atâta vreme la ușa ta bătând o voce așa de dulce, un glas așa de sfânt. El îți oferă darul salvării pentru veci. Tu poți primi azi harul sau să respingi să alegi. E Iisus, Salvatorul, e Iisus, Salvatorul, îți ia povara grea. Azi e Mântuitorul, primește grația. E Iisus, Salvatorul, îți ia povara grea.
e Mântuitorul, primește grația. Amin. Un vers din această cântare spune așa: când vei vedea în ce întuneric te duci pe veci nemântuit, ce amar te vei căi că în viață ai auzit, dar n-ai primit. Frați și surori, Dumnezeu să ne deschidă inimile, să ne rugăm pentru prieteni, ca Dumnezeu să le dea mahrama de pe față și să primească pe Iisus ca Mântuitor. Amen. Astăzi, cât se poate spune astăzi, avem harul acesta. Mâine nu știm niciunul dintre noi. Amin. Vei vedea în ziua aceea că El a fost cel răstignit, ce-amar te vei căi că Domnul te-a tot chemat, dar n-ai venit. O, Dumnezeu să aibă milă, nu-ți pierde sufletul în pustii. Să plângi acum spre mântuire și nu atunci prea târziu. O, Dumnezeu să aibă milă, nu-ți pierde sufletul în pustiu. Să plângi acum spre mântuire și nu atunci prea târziu. Când vei vedea în ce întuneric te duci pe veci nemântuit, ce-amar te vei căi că în viață ai auzit, dar n-ai primit. O, Dumnezeu să aibă milă, nu-ți pierde sufletul în pustiu. Să plângi acum spre mântuire și nu atunci prea târziu. O, Dumnezeu să aibă milă, nu-ți pierde sufletul în pustiu. Să plângi acum spre mântuire și nu atunci prea târziu. Vei vedea orice nădejde de mântuire ți-ai pierdut, ce-amar te vei căi zadarnic
tot ce vezi, dar n-ai crezut. O, Dumnezeu, să aibă milă, nu-ți pierde sufletul în pustiu. Să plângi acum spre mântuire și nu atunci prea târziu. O, Dumnezeu, să aibă milă, nu-ți pierde sufletul în pustiu. Să plângi acum spre mântuire și nu atunci prea târziu.